E la episod de Minecraft și astăzi să jucăm niște survival games. Da, am răcit foarte tare de curând. De-abia dacă pot să stau foarte puțin în picioare și... Da. Și tocmai de asta nici nu prea am mai filmat, dar... E greu să filmez ca temele și v-am mai zis-o și în alte episoade că primesc multe teme și asta e adevărat și da. Bun. Și acum o să jucăm Lifeboat. Hai să începem. Este destul de nasol pentru voi că nu filmez prea des și chestii ce este și what the fuck? Ce, Doamne? De când? Chat fake X. Many of those. What the fuck? Bun, să zicem că nu s-a întâmplat nimic. De ce nu pot să... What? There was error with the transit. You were registered for VIP. User, please. What? Mă pune să ies din joc. Ok. E tare chestia aia. S-a băgat Nether Star-ul, Hid, capul Ender Dragon-ului. Ce mai era acolo? Armură de cal. Asta e Cedar Will with Goodies. Oare a băgat și chestii noi în gesturi? Sau fi făcut mape noi și le-ar fi lungit că zic că sunt cam micuțe eu. Bun, hai să vedem. Are, what the fuck? Deci nu mă las să deschid chesturi, ce dracu. De ce, Doamne, a pățit? Eu o să ies. Ai de capul meu. Asta mi s-a întâmplat și în episodul trecut. New Media Ender Dragon. Pets. Hai, sper să nu mi se mai întâmple ceva. Și să vedem și când începem. Dar nu știu ce ar avea pe mapa cealaltă. Ziceai că e hacker și îți dă ban jocul. Ban. Cât timp? The match will start this. Acum pot afla și eu ce este. Ui, ce baschetari! Ui, frate, eu am apăsat și tot ăla le ia. Enervează playerii ăștia, stupizi.
Stai, nu vine nimeni. What the fuck? Hai să vedem că mai găsit gesturi. Stai. Așa. Să sărim în apă. Wow! Bun, am sărit în apă și acum să mergem acolo că poate gesturi. A, deja un chest. Un lapis. Băț. Asta țin și ăsta așa în mână ca să fie acolo. Hai să vedem că știu că mai era un chest aici. A, uite, a venit un de ăla. Un player. Dar nu vine să mă atace. Stai ce? Aici nimica bun. Hai să luăm chestul ăla de acolo. Dar ăla n-a plecat, că îi vedea numele când alerga. Ăla cred că s-a băgat acolo și face sneak. O să iau tortul. Încă un chest. Lapis aici. Și buți de iron. Chestii bune la, ce zice, e nice pentru un chest. Stai. Ce trebuie să... Aici era tipul, sau unde era tipul ăla? Da, era aici. Prima să-l vedeau aici, apoi cred că a fugit. Ah. Și cei care joacă Clash Royale, cine a văzut noul update pe Clash Royale? Să-mi spuneți în comentarii cine sau cui îi place noul update, cele două legendare noi, și pentru cei care nu știu de update încă, sau și o rară și o comună. Deci să vă zic, rara e la Arena 10, da, și Arena 10 acum și-a schimbat numele, nu mai e Legendary Arena, e Hog Mountain, și acum Legendary Arena este Arena 11, asta a mai făcut o arenă. Arată bine, e destul de bine făcută, dar nu prea merge în post de arenă. Însă și un Magical Chest gratis de la Supercell și chiar fain. Deci e super. Și acum e tare noul update. Comuna este sunt de fapt niște lilieci. Sunt ca minionii, doar că sunt lilieci și dau mai mult damage. Și au și ea. Cum să zic, arată mult mai bine ca niște minioni simpli. Are așa un nuanț de mov cu albastru. Și legendarele sunt bine.
Dark Witch-ul, sau da, așa știam eu că se cheamă, e un witch, doar că nu dă splash damage, din păcate. Nu dă cum ar fi dacă bagă la armii, distruge witch-ul armiul, dar dacă bagi pe Dark Witch, asta, uleu, fac. Nu merge și foarte nasol. Da, oricum, și încă o legendară băgată este Bandit, așa se cheamă. Este și un challenge, 12 win-uri și câștigi Bandit. Adică doar știți și voi că și la Electro s-a făcut la fel. Bine, cei care joacă Clash Royale. Ok, uite, dar nu cred că nu-l mai iau, că nu cred că sunt chestii bune pe acolo. Uite un tip. Uite un tip. Uite un boschetar. Un... Și nici nu și-a dat seama că l-atac. Uite ce prost. Hai să văd acum. Opa, încă mă atac, ești nebun. Vrea bătaie și mai aspru și nu știe cum să-și ia. Să-i mor eu pe asta. O, așa și l-am omorât. Așa mai zic și eu. Suntem... Și am 3 diamante. Ai spawn-ul. Unii spawn-ul. Spawn infect. Haideți. What the fuck? Eu coborât pe acolo. E că n-am coborât, eu am sărit. Dacă ar fi o mapă aici către un chest foarte OP cu parcurs l-aș face. Uite, frate, am făcut și eu 3 diamante roșii, dar spawnul ăsta infect. E prea departe. What the fuck? Ce sabie are? Cred că are sharpness. Că dă prea mult damage. Da. A murit. Bun, și cam atât cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și spuneți și la prieteni de canal. La revedere!